Salut! Mihai este antreprenor. Întotdeauna și-a dorit să aibă succes cu afacerea lui. Dar niciodată nu s-a gândit cât de complicat va fi. Marfă, salarii, taxe, investiții, furnizori. Totul costă bani. Își dorea ca afacerea lui să crească fără bătaie de cap, să meargă cu plăcere la birou, să aibă la îndemână banii necesari oportunităților apărute, să fie încrezător că îi investește cu folos, să preia controlul afacerii lui, să aibă un gardian care să urmărească încasările și cheltuielile, un gardian care să-i spună când ceva nu merge bine și un instrument care să-l ajute să ia decizii informate. Într-una din zile a găsit cheia. Digitus. Planifică creșterea firmei tale. Simulezi efectul deciziilor luate. Controlezi cheltuielile. Bugetezi investițiile. Maximizezi profitul. Faci scenarii de criză. Acum Mihai știe câți bani face firma, unde să fie atent, ce investiții își permite, ce cheltuieli să reducă. Afacerea lui a devenit predictibilă, sustenabilă și de încredere pentru furnizori, clienți și mai ales pentru angajați. Mihai își vede liniștit de afacerea lui pentru că Digitus îi spune când ceva e greșit. Cu Digitus traduci cifrele contabile, bugetezi veniturile și cheltuielile, simulezi variația banilor, investighezi sursa problemelor, afli rapid când nu merge conform planului. Digitus. Planifică creșterea firmei tale.